Viitoarea catedrală ortodoxă de la Petroșani va găzdui și două centre sociale în care vor ajunge oamenii săraci și copiii. Acesta este unul din planurile administrației de la Petroșani, care a susținut construcția acestui edificiu în zona centrală a orașului. Acolo este un proiect pentru a fi făcută și o casă pentru bătrâni și pentru copii. În funcție de finalizarea acestei investiții, se va face și această activitate socială. Construcția Catedralei Sfântului Ilie a început în această vară, iar luni a fost sfințit paraclisul bisericii care poartă hramul acoperământul Maicii Domnului.